Eu, salut, dragi mei buni și bun, bine v-am regăsit la un nou episod din serie mea la NFS Shift. Nu uitați să apăsați butonul de like, să strângem echipa mea de acolo acest episod nou și de asemenea uitați să vă abonați, să apăsați microfonul pentru a vedea un episod din seriile voastre pe frate. Ce facem? Jucăm cu BMW-ul. Perfect. Avem modalitatea perfectă de a arăta cam ce am făcut noi în garaj. S-au întâmplat niște minuni. Am prăpădit banii, dar mi-a cumpărat o mașină nouă și rezolvăm aici din cursele care au mai rămas mai vechi. Da, destul de enjoyable jocul până acum. Am băgat și performanță mașini. Jucăm doar un singur time trial la asta, vedem ce e mai sus și după aia facem curse diferite, plus special ca în fiecare episod cu camera diferită. Da, m-am distrat puțin cu BMW-ul ăsta. Yo! Mișto frână. Logică, sunt cu cel mai bun sector. Am luat upgrade-uri, boys. Aoleu! Mamă, cum e aici. Bă, frate, ce e circuitul ăsta? Cum arată? Yo! Dă-te, mă! Dă-te la o parte. Ce clean lap să faci? N-ai șanse. La clean lap. Las o baltă cu clean lap-ul tău, că ne omor cu zile. Așa, gata. Cred că nu trebuie să te lovești cu nimeni, să nu treci peste vreun viraj de asta, chestii treste de genul, ceea ce evident nu se va întâmpla aici, dar frumoasă depășire, frumoasă rău depășirea aia. Nu mă atinge, nu mă atinge. Ia, păi mai avem timp de un tur. Cum țopă e BMW-ul ăsta? Au. Grijă la conuri să nu face spana. Sunt capcane pe acolo. Hai că n-a murit niciun spectator, e bine. Și ar mai fi ultimul tur. Cu grijă și talent, haide. Cea mai grea porțiune. Aici e. Nice. Very good. Uite mă, am făcut. Da, deci trebuie să nu te lovești cu nimeni și de aia. Super, așa am luat și 6 stele. Și gata, super tare. Hai, dați-vă la o parte. Ce mai ai tu de făcut pe aici? Poate îmi dă o mașină nouă, o mașină pe care nu am cumpărat-o, să mă joc cu ea. N-ar fi rău. Da, mă, bine.
Și ar mai fi unul singur pe care îl facem data viitoare. Ok. Următoarea chestie. La tier 2 aici n-am făcut mare lucru. Cred că a mai rămas o cursă de aici. Camaro. Iau și-o pe aia cu rating mai mare. Logic. Să fie nebunie. Bine, dacă iau un event din ăla cum a fost data trecută cu 3 curse, se pune doar ca un singur, ca o singură cursă în episod. Deci când zic că fac 15 episod, intră inclusiv asta. Ca idee, ca idee. Bă, nu știu, mă doare mă seama în ultima vreme. Oale, cum arată mașina asta? Holy moly. Cred că are accelerația mai slabă decât cealaltă, nu? Nu, e cam la fel. Poate top speed-ul e mai mare. Handling-ul destul de ok. Sunt cam egale, mă. Handling-ul îmi place, e așa la limita driftului cu handling șmecher. M-am dus, bă băiatule. O, da. Ok, am ieșit un pic cam mult în decor. Stai, el a ieșit și mai mult. A intrat prea tare. Lol, da mi-ai. Ai făcut-o de fasole. Fraieric de geamantane. Da, mă, da. Ești bun, am auzit de tine în târgul cu porci. Conduceai un dric. Haide. A doua cursă. Doar că o să pornească el primul acum. Eh, m-a păcălit și pe mine, da? Știi ca faza aia, când râzi de unul că face ceva o tâmpenie și... pe aia faci tu și mai mare tâmpenie. Yo, yo, yo. E cam mare frâna, sincer. Ok, viteza clar e mare. Dita mai viteza, bă, frate. Place că nu te restricționează să folosești doar mașina ta. De care automat te plictisești la un moment dat. Evident. O, am învățat să conduc, că ai respect. Ar trebui să nu mai fac mișto. Să zic să nu mai fac mișto de el. Nice, odată. Mai are porni de-astea sălbatice, dar... te descurci. Stau frumos pe linie. A, ce îmi place circuitul ăsta. Mamă, unul din preferatele mele deja. Trei secunde.
Ajunsasem la 4 secunde. Yo! Concentrează-te pe linia de sosire, nu... Nu e mare chestie. Gata, am câștigat. Cred. Gata. Mama, două la rând în care am depășit 5 secunde. Not bad, bro. Not bad. Îți dă doar 3 steluțe, dar o grămadă de bani. E mișto. Asta este jocul perfect. Bă, să facă cursele grele. Dar să te lase, frate, să folosești banii ăștia. Să-ți iei tu cam ce vrei. Ce mașină vrei. Bun, am terminat și ăsta. Primul event. După aia ăsta mixed event. După aia driftul. Facem o cursă de drift. Prima pe care am eșuat-o. Adică o mașină pe care mi se pare că o am deja. Hai, uimește-mă cu talentul tău. Nu știu ce am zero la asta. N-am idee. Dar vedem. A treia cursă din episodul de astăzi. Lume. Să vedem. Care-i șmenul aici? La o parte, Los Angeles. Îți ia ceva? Mamă. 425, mult. Nu l-am făcut deloc. Ce mișto arată. Bă, dar toate mașinile custom sunt foarte tari. Sau ar trebui să zic stock? Că sunt date de joc sau nu? Nu merge așa. Slăbuț. Poți mai mult, mult mai mult. Am avut cel mai slab scor. Mamă, cât tare. Ceva e neregulă, frate. Iarăși, ai dat fail. Frumoasă, am recuperat mișto. Deci aparent trebuie să dai cu încredere. Hai mă, că o să câștigăm. Chillax. E în mâna mea acum. Perfect. Ok. Cine e pe primul loc? Moa. Scorul e micuț. Deci nu trebuie să pui frână, trebuie să controlezi mașina fără frână. Că aparent te duce aiurea, cred. Hai. We got this in the bag. Eu ceva am zis. Ah. Și sunt atât de aproape. Patetic. Să nu spui că am pierdut.
Ok, am câștigat, dar a fost cam penal. Mă simt de parcă aș fi furat banii din buzunar cuiva. Având 6 stele la cursa asta, în pana mea. Ah, nu mă înțeleg bine cu drifturile în ultima vreme. Bun, gata și pentru de drift. Ai de ales aici. Intrăm pe alte meleaguri. Drift. Am măcar vreo mașină? Am Nissan-ul. Doamne ajută. Mama, mama, să-mi fie frică. Se știe că japonezii le au cu driftul. Cu driftul și samurai și săbile. Ok, nu știu dacă apare mouse-ul, dar nu-i bai. Să facem pe următoare. Dar eu când am jucat înainte, ce, nu era mașina? Era un Nissan, dar nu era ăsta al meu, cred. Nu mai știu, habar n-am. În fine. YOLO. Deci cam care ar fi driftul? Aaa, păi da, e plana o, frate. Oulu, mi-a murit caracterul. Finish. Mă rog, ideea e că o să câștig. Dar trebuie să fac și ce-mi cere. 400 de puncte, 800 de puncte. Știi? Și acum toată lumea mă huiduie. Toată lumea mă huiduie, bro. Ok, am de bătut scorul meu. Hai, no pressure, no pressure. Mașina e bună. Cred că am intrat eu cu prea mare viteză sau am apăsat aiurea. E și asta o posibilitate. 260. Nu, no, eu trebuie să fac 4 secunde de drift. Nu merge altfel. Băga-mi aia știc-ul să-mi bag. Frate, asta nu e mașină de drift. Uite-te și tu cum ce hal să conduce. Nu-mi place deloc. Mamă. Fuck, mă enervează. Nu o să iau nicio stea în ritmul ăsta. God damn it. Cum o să câștig eu? 4 secunde drift, na, uite ce-mi cere. Parcă era bună mașina. Please, bro, please. Oh, ok. Please. No! A, era șansa. Bac, piciorul. Măcar am luat astea. Atât de aproape. A doua cursă m-a rupt în două. Asta e, frate. Cât să fă, n-ai cât să fă.
Next. Mai avem două curse. Vreau să fie o cursă pe bune una și în Europa. Mergem în Europa, boys. Hai, în Europa. Prima dată schimb camera. Race at Spa, circuitul meu preferat. Lotus. Dar nu știu pe ce am eu nitro. Asta dacă am nitro. Până am încercat, nu a mers. Abar n-am, oricum. Mi-era doar de Lotus. Mama, e level 50 la maxim. Dă-te în pana mea, că e aproape imposibil. Bun, asta o să jucăm cu camera de șofer. Haide, haide, haide. Toate ca toate, da. Cu negru și cu geamurile astea se vede bestial. Și plus cursă la Spa, adică ce mai vrei? Mașinile de Formula 1 nu pun frână aici. Ce mașină bună, mamă. Sunt pe locul 3 totuși. Yo, mamă, ce sălbatic arată. Arată insane. De la volan. Într-un fel și cool. Dar într-alt fel... Mama, cum m-am ținut aici pe zi. Ai două tururi la dispoziție. Mama, dar ce bine conduce ea eu. Ce repede schimbă viteza. Cred că e turul pe bune. Trebuie să-i depășim la un moment dat, nu? Urmează un ac de păr. O, dar ce frână, mamă! Let's go! Bă, e prea bestial. Facem drafting. Oh my god. Prea belea. E foarte fain cu camera asta, dar trebuie să ai o mașină mai bună. Și mi se pare că nu e suficient de rapidă mașina noastră. Holy moly. Ce bede s-arată. Se vede și în oglindă dacă am înceață. Hehe. Foarte fan, foarte.
Dar parcă simți mai bine mașina de aici. Când am camera aici, nu prea iese în decor. Nu știu ce e. Nu prea are sens. Ciudat. Adică parcă stai mai aproape de racing line și nu ieși în decor. Ah, never mind. Am vorbit prea repede. Poate doar mi se pare mie efectul placebo. Că nu joc des cu camera asta. O să fie cu 20 de secunde mai bun. Drifting. Nu puteai să joci cu mașina asta la drift? Cred că era fix și aveai tu nevoie. Și linia de sosire, go, go, go. 1500 în cap. Încă 15.000 de dolari. Și gata. Aia zic. Să mai îndeblocheze naiba viniluri. Că vreau să vă arăt BMW-ul, dar n-am mai jucat cu BMW-ul. My cars. Wow. Tier mai mare. Endurance. What the fuck? Dymatec Series, aolo. Asta mi se pare și mai insim. Bă, sunt multe curse. Neașteptat de multe. Și o joc din toate, așa, știi? Ca un copil mic intri într-un magazin de bomboane, bă, dar numai bomboane și nu știi să cumpere prima dată. Așa și eu. Nu știu ce să mă joc prima dată, că sunt toate, sunt foarte cool. Nu știu, are un vibe mișto jocul ăsta. Iarăși underrated. Ei, când o să termin The Run, o să fac un tier list. Pentru că înainte să mă apuc de canalul ăsta, The Run a fost ultimul joc pe care l-am jucat. N-am trecut la... Nu știu ce urmează după The Run. Most Wanted? Bana. Dar ce mișto arată Lotus Elise pe negru de la spate. Ăștia stau mai mult pe iarbă decât pe circuit. Ce-a fost asta, Dumnezeu? Cel mai scary moment. Hai să pune... Să pune ca tur. Că am ieșit mult de tot pe iarbă. Da. M-a luat valul, recunosc. Master all corners. Imposibil, dar mă rog. Cred că master înseamnă să te ții după asta verde tot timpul în viraj. Cred că asta înseamnă. Dar nu știu cum să-mi aplic teoria.
Mama... Oh, eu sunt ăla. Depășesc. Unde naiba vrei tu să te duci? Nu înțeleg. Oh, am făcut și level up. E bine. Keep it coming cu verdele. Uite, asta mi se pare că l-am luat perfect. Ce mai vrei? Mai mult de atâta? Da, nu știu. E ciudat. Puțin mai bun, puțin. Nici o șansă de 6 stele, dar iau 5 stele. Și să mă lase în pace. Apoi. Unlucky. Doar două în puii mei. Aoleu. Ah, 1.32. Hai că am fost în față. Mult. Yay, level 14. Avansăm. Stai, așa că ăsta e event din ăla. Dacă îmi dă puncte. Yup. E event din ăla nebun. E clară treaba. Oho. Ohoho. Văleu, văleu, stai așa un pic. Văleleu, oleleu. Da, păi nu v-am zis eu. Deci Time Trial Series. 4 minute de nebunie. L-am văzut pe ăla.
ce trasa ideală e pe acolo? Nu sunt eu pe primul loc. Auci. Dar o să fiu curând. Ok, grijă mare, da? Shit, tot nu sunt pe primul loc. Hai de cap, să nu spui că pierd. Best 1.0, uite, asta o să fie super bun. Tot în spate sunt. Am văzut un verde acolo, dar... Ok, cu o secundă mai bine. Și ultimul tur, wow, insane. Super, mama. În ultimul tur, în ultimul viraj. Și n-a fost, n-a fost simplu deloc. Damn. Cu 15.000. Let's go. Let's fucking go. S-a terminat și eventul. Bă, fine, n-am ce zice. Foarte, foarte mega fine. Multe eventuri. Și ar mai fi și ăsta. Nu, ăla e maxim. Tier 1 e ușor. Aia, tier 2, un pic mai greu. Mă rog. Lumea, cam asta a fost cu episodul de astăzi. Eu sper că v-a plăcut. Nu uitați like, comment, share și subscribe și eu ne auzi data viitoare. Pa, pa!